Bun găsit, stimați prieteni, la o ediție specială a emisiunii Proces Verbal. Invitatul meu de astăzi este un tânăr care a sărit pe scenă și n-a mai plecat de acolo foarte mulți ani, după care, văzând că sunt prea mulți oameni, a sărit în banca Parlamentului, nu i-a plăcut și acum a sărit direct în direct în scaunul de pilot de avion. Este vorba despre Mihai Sturzu. Mulțumesc mult, Mihai, bună seara sau bun găsit și mulțumesc mult că ai acceptat invitația. Mulțumesc și eu pentru invitație, ce să zic, mă bucur că nu ne-am auzit de mult. Este corectă povestea asta pe scurt? Păi da, așa a fost, doar că nu prea am sărit, am plecat așa liniștit, știi, pe vremuri, pe scenă săream, dar acum, ce zic, da, a fost așa, pas cu pas. Știi ce mă gândeam? M-am documentat puțin, să știi, pentru emisiunea asta. Ți-am văzut niște interviuri. Ai început de la zero trei meserii, total diferite. Ai fost manager și membru al trupei Haikyuu. Ai și moderat emisiuni și de radio și de televiziune. Ai pierdut un pariu. Dacă ai 100% adevărată povestea cu politica, chiar 101%, da. În urma unui pariu ai intrat în politică? Da, așa e. Ardelean. I-a spus, bă, n-ai cum să câștigi așa și când a câștigat, m-am ținut de cuvânt. Bine, puteai să spui că a fost o glumă. Poate te-a și tentat, poate vrei să schimbi ceva, ceea ce ai și Dar stai, măi, am intrat în politică așa cum a forțat cineva. Am intrat în politică fiind ferm convins că împreună cu niște oameni cam din generația mea schimbăm țara în bine, ce să mai eram ăla nebunul, credeam eu că așa trebuie să fie, da? Și după, deci tu ai trăit de fapt, ai luat alături de trei ori de la capăt. Mulți ar spune că ești instabil profesional, că nu ai găsit pasiunea vieții tale din punct de vedere profesional. Ce le-ai răspunde? Invidioșii spun asta. Nu, dar serios, dincolo. Răutăcisme, am înțeles, dar dincolo de asta. Cum evaluezi? Noi am pornit trupa Haikyuu când aveam, Florin și cu mine, aveam 16 ani. Corect. Și am făcut dintr-o trupă pop, cum era pe vremea aia, n-ați dat seama, niște copii din Brașov, deci chiar copii de liceu. Adică acum hai să ne punem noi doi în pielea unui copil de liceu. Bă, aveai 16 ani. Deci astăzi, la 16 ani, nu știu ce naiba fac copiii ăștia, adică pe bune. Și noi am zis, băi, ne facem o trupă, în condițiile în care în vremea aia nu existau studiouri, nu exista conceptul, adică erau câteva trupe care se lansaseră o dată cu noi, da, în 1996. Nu aveam internet în 96, nu aveam e-mail. Deci astea, trimiteam caseta cu trenul. Deci astea erau condițiile istorice în 1996, da? Și noi ne-am făcut o trupă al cărei succes poți să-l măsori și astăzi, adică așa, nu știu ce să zic. Dacă astăzi întreb 10 oameni în România de oriunde de pe stradă, domne, Haikyuu este A, o mașină din Coreea de Sud, B, o trupă de muzică din România, C, un oraș din China, bă, cred că vreo 6-7 vor ști că e o trupă de muzică din România, știi? Și atunci... Nu, că ați avut un succes teribil, la 21 de ani, că ești născut în 79, la 21 de ani ați început un proiect care a rupt televiziunile, totul va fi bine. Pe Antena 1. Așadar, un succes venit când încă nu erai copil. La 21 de ani, nu poți spune că mai ești copil, dar nici adult. Nici matur nu eram. Adică, pe bune, la 21 de ani ne-am trezit puși în pantalon scurs și tricou la televiziune cu misiunea să batem două emisiuni de bingo, știi? Adică, iarăși, bine, zici că suntem doi bătrâni de aia de povestesc tinerețile, știi? În anii aia, greu economic în România, emisiunile de bingo făceau mare succes. Pe TVR1 era bingo cu Brenciu, care dădea bani la oameni. Pe ProTV era bingo cu Busu și Mihai Călin, care dădeau bani la oameni. Și pe Antena 1 eram noi, care ne zbănțuiam pe plajă la mare. Și în 2 săptămâni am ajuns să facem audiență mai mare cu emisiunea noastră decât cele două emisiuni de bingo adunate la un loc. Știi? Dacă te uiți în urmă, la atunci ai fost luat de val, la 21 de ani, exact ce ai spus și tu, nici adolescent, dar nici adult. Adică succesul ăsta va da peste cap? Da, dar nu de tot. Adică, slavă Domnului, și eu și colegii mei, și Dana și Florin,
eram ca și astăzi niște oameni normali, crescuți, copii cu minți de familie lor, cu școala făcută pe bune și sigur, deși să ai succesul ăla la două, practic eu la 19-20 de ani, 20, la 21 deja eram mare, așa, uriaș. Practic gândește că ai 19-20 de ani și deodată te știe o țară întreagă, nu mai poți să ieși pe stradă că lumea se uită la tine. Evident că o iei cu capul. Slavă Domnului că noi nu ne-am apucat de băutură, nu ne-am apucat de droguri, nu ne-am apucat de nimic groaznic. Pur și simplu ne-am bucurat de viața aia frumoasă pe care aveam atunci. Și asta a fost. Da. Ți se pare minți, ciudat, fapt, apropo de Haikyuu, ți se pare ciudat, nu ți se pare ciudat, nu e așa că ți se pare ciudat ca după atâția ani, au trecut ani de zile de când ați decis să puneți capăt. Nu se pare ciudat că lumea și ziariști, dar bănuiesc că și oameni simpli, continuă cu aceeași întrebare. Și totuși, de ce v-ați despărțit? Bine, întrebarea asta înseamnă și faptul că trupa este regretată, că ați marcat muzica dance, v-ați marcat bine, muzica dance din România și nu numai. Da. Știi cum e? Noi am avut o viață profesională tumultoasă, așa, pentru că întotdeauna unde e și o fată acolo, treaba este efervescentă, știi? Și colegele noastre... Dar nu te-am întrebat de ce v-ați destrămat. Te-am întrebat, nu ți se pare ciudat că după atâția ani vă primești întrebarea asta? Noi ne-am oprit din cântat, din activitatea noastră a trupei, exact în ziua în care și trupa a împlinit 18 ani. Deci noi am avut ziua noastră a 29 iulie. Noi în 29 iulie 1996 am avut primul cântec, primul negativ, și aia a fost ziua noastră de naștere. Și în 29 iulie, 18 ani mai târziu, asta cât vine, 2014, ne-am oprit. Și am zis, ne-am strâns mâna tot în fața, tot la emisiunea lui Teo Trandafir. Ne-am dus la mare după aia și am zis, bă, Teo, noi ne oprim din cântat și am vrea să anunțăm la tine. A fost o emisiune emoționantă, am avut un fel de concert seara pe plajă, că era la mare. Și aia a fost. Adică, în momentul în care nici trupa nu mai era adolescentă, ne-am oprit și noi, sincer să fiu. Pentru că și muzica asta și perioada Haikyuu din viața noastră, e ca liceul, știi? Pentru toți liceul e cea mai mișto perioadă din viață, dar se termină. Și dar trupe gen Voltaj, acum mă provoci, dar trupe gen Voltaj, cum le vezi? Adică care continuă. Că și voi puteți continua. Foarte bine, sincer să fiu, prieteni mai buni decât îmi ești tu, îmi spun, bă, da, și Rolling Stones, știi? Tu mă compari cu Voltaj, ce să zic, asta e, accept! Deci puteți continua. Bănuiesc că ați și aștepta ziua aceea, când să plec 18 ani, era o decizie deja luată cu ceva timp în urmă, după cum ați așteptat. Da, viețile, ca să spun așa, uite, găsisem la un dat o explicație metaforică destul de frumoasă. Pentru fiecare dintre noi, din punct de vedere uman și din punct de vedere al dezvoltării noastre ca indivizi și a preocupărilor noastre, ne rămăsese trupa mică, să spun așa, știi? Adică, nu știu, când ai 19-20 de ani, 25-30, îți vine să bați țara așa, să te urci pe scenă, să țopăi azi la Pitești, mâine la Craiova și tot așa. Până la 35 de ani nu ne-a mai venit nouă, ce să zic. Și ai zis, bă, tu cum ești? E, așa și tu și eu. Păi și eu, hai. Ce să mai știu? Cam asta a fost. Da? Recunosc că îmi lipsesc concertele, știi? Dar ce îți lipsește, apropo, din acea perioadă? Adică care sunt elemente îți lipsesc? Băi, frumos, momentul ăla când ești pe scenă. Deci momentul ăla când te urci pe scenă și mii de oameni aplaudă și se bucură cu tine, nu se compară cu nimic. Dar pentru momentul ăla, pentru ca momentul ăla să fie atât de frumos, puțină lume știe că e nevoie de infinit de multă muncă, dacă accepți licența poetică, este extraordinar de multă muncă în spatele acelui efort. Adică pentru minutul ăla în care tu te urci pe scenă și ora pe care urmează să o petreci pe scenă în fața unor oameni, muncești ani de zile. Asta nu se vede, știi? Ai avut o contră la un moment dat, adevărat, în urmă cu vreo 8 ani de zile, făceau colegii tăi o emisiune pe la TVR și a apărut o sumă pe care o încasează. Și tu ai spus atunci ceva tare. Ai zis, dacă ar afla oamenii cât câștigă Smiley la Pro TV, și-ar da seama că cei doi colegi ai mei chiar câștigă. Nu e adevărată declarația? Stai, vreau să te întreb doar atât. Dacă ai aflat între timp cât câștigă Smiley la Pro TV, în paranteză așa. Nu cred că am zis de Smiley vreodată că habar n-am cât câștigă el. Cred posibil că asta să fi fost vreo comparație dintr-un ziar. Nu, eu am spus,
El a fost tot un atac politic, îți dai seama. Deci eu eram în politică, ăștia doi aveau emisiune și s-au luat de mine dând în ei, știi? Deci atât de nebună e lumea în care trăim. Doar că aia care puseseră în ziar acolo suma pe care spuneau că o încasează colegii mei, era tot bugetul emisiunii pe tot sezonul. Și ce am spus eu este, bă, că dacă ăștia fac atâția bani, eu mă las de politică și mă întorc în trupă. Știi? Da, nu era. Vai, zi, vai de capul nostru. Ce bani puteai să iei la o emisiune? Acum ai spus... Dar nu că am spus de smile vreodată. Nu, cred că ai spus-o ca o, așa pur și simplu, apropo de... Poate la mișto, dar habar n-am câți bani face smiley, nu-i treaba mea, nu-i treaba mea în general câți bani face altcineva, deci ce să mai... ai spus de mai multe ori că vorbești și cu Florin, vorbești și cu Dana, fără discuții, ați rămas amici, ați rămas prieteni, există o deosebire. O să ajung, bănuiesc că deja știu unde vreau să ajung. Ei au copii, ai și spus, și eu nu am copii. Da. Cum vezi chestia asta? Ai fost întrebat mai direct, mai pe ocolite, dar tu, Mihai, copii, nu că ești în vârstă, dar ai o vârstă. Ai făcut cam tot ce ai vrut. Cum privești asta? Și pe de altă parte, uite, te întreb direct. Deocamdată nu te simți pregătit să ai copii, sau o viață, nu simți pregătit să ai o viață care să includă și copiii? Deci, în primul rând, mă bucur foarte tare că mi-ai pus întrebarea asta când prietena mea e la duș și n-au de ce o să răspund. Să știi că pot să repet peste o jumătate de oră. Atât aș trebuie. I-am spus, zic, băi, zic, vezi că am un interviu, zic, fă și de lucru pe aici, în casă, mă liniște, știi? Așa, bine, mă duc, mă duc. Iar în ceea ce privește, stai cărut cu lacrimi, iar în ceea ce privește opțiunile de viață ale fiecare, uite, e adevărat că Dana și Florin au copii și eu nu. Dar eu am licență de pilot și ei n-au. Eu recunosc că cei care ne privesc își vor da seama. Eu recunosc că am avut plăcerea de a te cunoaște cu mulți ani în urmă și te-am văzut și ca om. Un om de echipă, un om, un lider oricum al trupei Haikyuu per total, dar un om de echipă, un om care ții la echipa ta, la oamenii tăi foarte mult. Și te-am văzut, pentru că am văzut și copii în jurul tău. Și reacționez foarte bine. Acum, serios. Da, mă. Da, sincer, eu nu mi-am pus niciodată problema asta. Adică, sigur că voi avea la un dat copii. Asta e. Cred că decizia mai degrabă e a mamei. Și că nu ești niciodată pregătit, așa zic ăștia. Dar știi care e faza? Deci, uite, eu nu fumez, da? N-am fumat niciodată. Și de fiecare dată când cineva fumează la masă și te întreabă, bă, vrei o țigară? Și eu zic, bă, nu fumez. Și nu există excepție, toți fumătorii îmi spun, bă, ce deștept ești că nu fumezi, bravo, bă, știi, bă, uite, felicitări. Dar ea fumează. Bă, la fel, stai că eu cred că a terminat dușul, că nu se mai aude apă, când trebuie să zic. Am nepre. Terminat subiectul, ok, zi mai încet. Hai că zic mai încet. Și bă, la fel e și cum să usurătoarea, știi, toți mă întreabă, bă, te-ai însurat? Nu, aoleu, bravo, bă, ce deștept ești, felicitări, dai să te însurați, știi? Gata. Gata, să zic ceva frumos. Nu, gata, am terminat cu subiectul, am înțeles. Ce lucrez la emisiunea asta, da. Dar spune-mi, Mihai, acea experiență din politică, uite, spun părerea mea de ziarist de data aceasta. Da. Erai o vedetă, în adevăratul sens al cuvântului, la nivel național, un om apreciat de către toți ceilalți. Aveai intrări unde băteai la ușa, acolo te primea oricine în țara asta și ai riscat intrând într-un partid X, nici nu contează numele, că dacă intrai în Y era aceeași poveste. Da, da. Spune-mi, te rog, dincolo de, eu consider că e glumă, dar o să te rog pe tine să ne spui cât e glumă, cât a fost o ambiție de-a ta, de ce ai vrut neapărat să faci pasul de la vedetă, persoană publică, iubită de toată lumea, într-un partid, știm foarte bine că vei intra în colimatorul celorlalți oameni din celelalte partide. Uite, în primul rând, o să încep cu a doua parte a întrebării tale. Eu nu mă așteptam să fie oameni atât de răi și atât de nebuni. Deci eu nu mai, adică e ca și când, oamenii mă cunosc pe mine, acum spui și tu că ne cunoaștem de zeci de ani, cred deja. Adică eu nu cred că tu, cunoscându-mă pe mine, dacă eu mâine mă înscriu într-un partid, zici, bă, ce nenorocit e ăsta. Bă, pur și simplu, nu cred. Eu nu te-aș judeca așa. Că eu, la rândul meu, nu judec așa oamenii. Deci, bă, poate are motivele lui, poate are ceva de spus. Bun.
Pe de altă parte, eu am intrat în politică nu că voiam să fiu faimos sau că voiam, aveam eu nevoie de vreo validare a mea. Eu chiar am intrat în politică pentru că, și tu știi treaba asta, că am fost la suficient de multe concerte împreună, mă, pe mine chiar mă preocupa subiectul ăsta al generațiilor care vin din urma noastră. Eu chiar eram motivat de și, cum spun, mișcat și pus în... Eu trăiam pentru a face ceva pentru cei care vin din urma noastră. Zic, dar cum se întâmplă cu țara asta? Să fac și eu partea mea, spun și eu umărul, știi? Și în fine, am scris și eu un program de educație non-formală, m-am luptat cu el, am făcut, l-am dat. Că povesteam noi de treaba asta cu pariu, știi? Cunoșteam politicieni din toate partidele. Eu sunt de stânga, așa, nu știu, unii suntem de dreapta, unii de stânga. Eu chiar cred, și asta o discuție lungă, na, acum cine știe ce dracu mai înseamnă stânga tu și dreapta. De stânga? În niciun caz nu. Da, eram cel puțin, nu mai sunt de stânga. Da, nu mai sunt de stânga asta atât de progresistă de cu progresiștii ăstea, deci nu chiar. În fine, eu credeam într-o stânga mai a deceniului trecut, da? Ok, hai ca să o clarific, da? Nu cred că oamenii pot să spună, bă, m-am hotărât că eu nu mai sunt fată, sunt băiat. Nu cred că, în fine, stânga asta progresistă. Dar nu vreau să intru în multe detalii, da, că mă plictisesc. Eu am intrat în politică pe bune crezând că, păi, o generație de oameni din care și eu fac parte pot să schimbe în bine țara asta, că pot să pun și eu umărul. Bă, am pus și eu cât am putut. Când mi s-a părut prea multă nedreptate și prea mult de dus, am zis, bă, dar i-am înjurat și pe alții că nu sunt eu făcut să fiu ciuca înjurătorilor voastre pe nedrept. Și am zis, bine, mulțumesc, pa, la revedere. Da. Asta e, adică nu am vreo mare filozofie. Ai plecat, dezgustat de politică? Ai plecat zicând, nu mai îmi trebuie niciodată? Nu. Pentru mine e un hobby, dacă vrei. Așa cum unii se duc la pescuit, alții joacă fotbal, alții joacă poker, alții ce naiba fac, eu n-am niciun hobby în afară de aviație, care e și jobul meu, și atunci hobby-ul meu e politica. Dar nu, am cunoscut oameni mișto, am cunoscut oameni îngrozitori, i-a fost o experiență bună pentru mine, am învățat foarte mult, m-a călit foarte mult experiența în politică, dar nu mă grăbesc să o repet prea curând. Iar a doua întrebare, o să te rog să-mi dai, dacă vrei, un răspuns mai complex. Ai intrat cu niște gânduri, cu niște dorințe, să pui umărul la schimbarea în bine acestei țări. Da. Ai reușit? Cât ai reușit? De ce n-ai reușit? Câtă vină au politicienii pentru situația în care este România după, iată, 31 de ani? Băi, și ce ne-a mai distrat până acum în emisiunea ta? Și acum stai cum să ne distrăm până acum. Nu, este o întrebare foarte importantă, să știi. Le-am adresat-o și oamenilor care au ocupat funcția de președinte al României, dar tu ești un exemplu de om căruia era bine mersi și a zis, bă, vreau să fac ceva pentru țara mea. Cât pot eu, unde mă pricep eu? Iar după o scurtă, după perioadă de timp, ai zis, stop joc, îmi văd de aviația mea. O să-ți dau un răspuns foarte sincer și dureros pentru mine. Evident că nu am făcut cât mi-am propus să fac. Am făcut mai mult decât mi-au dat alții șanse că pot să fac, ceea ce e bine. Însă știi cum e? Politica în România și politicienii în România au libertatea, între ghilimele, să facă lucruri prea puține. Am ajuns, din păcate, la concluzia tristă că inclusiv cei mai mari politicieni ai țării noastre sunt niște executanți ai unor planuri care se decid hăt-hăt departe de ceea ce credem noi că sunt centrii de putere din țara noastră. Și asta a fost marea mea dezamăgire. Adică mi-am dat seama că, băi, politica din România, atâta timp cât și cei mai puternici oameni din țară sunt constrânși și există niște constrângeri în jurul lor, astfel încât ei să nu poată să ia, probabil, cele mai bune decizii în care ei cred sau... Și totdeauna trebuie să faci un compromis la compromis la compromis. Ei bine, eu nu sunt omul care să se adâncească în aceste compromisuri și am zis, băi, faceți-le voi. Asta e motivul pentru care nu am mai fost la vot ultima oară, pentru că n-ai cu cine să votezi. Pe bun, adică atâta timp cât fiecare este păpușa de pe degetele cuiva, iar acea persoană care ține păpușile pe deget nu ne este niciodată prezentată și niciodată în lumina reflectoarelor, bă, pe cine să votezi? Niște marionete? Mulțumesc, nu. Nu vreau să zici că te compar sau te pun în locul domnului Brucan, dar crezi că în următorii 20 de ani țara asta va progresa semnificativ? Și dacă vrei, mă refer la trei domenii care ne dor pe toți. Sănătate, educație, infrastructură.
Nu, deci din punctul meu de vedere, eu cred că țara noastră va merge din rău în mai rău, din păcate. Pentru că, dincolo de orice, nu știu, România e o țară bogată. Am avut, de fapt avem, ape minerale, păduri, terenuri agricole, petrol, sare, avem de toate. Doar că nimic nu mai e al nostru. Dacă te uiți la orice factură plătești și tu, da? Orice. Deci, da? Nicio factură la utilități, până aici o factură, atunci fiecare dintre noi nu o plătește unui operator român. End of story, asta e. Bun. E, și am luat, am zis, bă, nene, asta e, nu suntem noi capabili să gestionăm, lasă să vină alții cu expertiză, să ia curentul pe care îl producem noi, să ne-l vândă nouă și să ducă profitul la ea acasă. Ok, asta e, poate au fost niște prețuri pe care trebuie să le plătim. Problema și de ce nu sunt eu optimist cu viitorul țării noastre este că noi avem o altă resursă, mult mai importantă decât toate resursele astea în loc, care este resursa umană. Iar noi resursa umană nu o păstrăm în țară. Nu o educăm, nu îi dăm valoare, dimpotrivă o încălecăm cu reguli stupide, cu zero oportunități și evident că cea mai importantă resursă a noastră, care poate asigura progresul, alege să plece din România. Și atunci vom rămâne aici o țară de pensionari, probabil, care vor fi în ce în ce mai puțini și de ăștia care nu se mai cumetă să plece, că se țin prea legați. Dar, sincer să fiu, uite, faptul că eu de câțiva ani zbor comercial și sunt pilot comercial, uite, astăzi mi-am renoit licența, am fost pe la autoritate să-mi iau licența, păi licența mea de zbor este bună în toată planeta asta. Pentru că avionul Airbus A320 pe care îl zbor eu, zboară la fel și în America, și în Europa, și în Asia, și în Australia. Și la un moment dat eu pot să zic, băi, Românie, îți mulțumesc, te pup, pa, pa, am aplicat pentru un job în Singapore, știi? Și eu cred că zboară la fel avionul în Singapore. Ți-a trecut, sincer, prin cap vreodată ideea asta? Din ce în ce mai mult în ultima vreme, da. Când eram mai mic, nu. Eu ziceam, bă, rămân aici toată viața, wow, ce mișto, facem, dregem. Ce să facem, ce să dregem? Nu avem, cum spun, în 2000, când ai bat? Păi eram eu, da, era Ponta prim-ministru, da, Ponta prim-ministru, gata, ne facem pentru 2018, pentru aniversarea a 100 de ani de Românie, facem autostrada, Comarnic-Brașov. Bă, nu s-a putut, că l-a amenințat cu pușcăria, da? Bă, după aia a mai fost încă un prim-ministru, și a mai fost un prim-ministru, și a mai fost un prim-ministru, și încă un prim-ministru, și trei prim-ministri, și încă un prim-ministru, și tot avem autostradă. Și nici măcar șansă să avem autostradă, știi? Adică acum pe nou, pe finanțarea asta europeană cu care se bate cărmida în piept guvernul, nici măcar nu mai sunt autostrăzile priorități, pentru că Europa a trecut de fază. Spune că autostrăzile sunt nesustenabile din punct de vedere al mediului și că trebuie să ne concentrăm pe trenuri de viteză. Bă, și anunț că am bancul ăla. Deci până când o să avem noi autostrăzi, nu se va mai circula pe autostradă. Deci, pe cuvânt. Nemții deja au dat drumul, încă vor da drumul anul viitor la prima autostradă de 100 de kilometri exclusiv pentru bicicliști. Da, mă, da, adică pe bune s-a dus ăsta prim-ministru nostru, nu știu cum îl cheamă, că nu mai îmi pasă, sincer să fiu, și s-a întors, zice, domne, Uniunea Europeană se concentrează acum pe trenuri de mare viteză, dar am cerut noi voie să facem autostrăzi și au zis, domne, vă dăm voie să facem autostrăzi, dar doar ca o tranziție. Și eu mă gândeam, zic, bă, ce-o fi în capul omului, deci ca să ajung să mă dau cu trenul de mare viteză, tranziție pe autostradă? Adică care, după care, trebuie să acum, nu mai e cu centrale din astea cu gaz, cum avem toți în casă, în București cine n-are a încurcat-o, că iarna asta a murit de frig. Și vor să bage acum un sistem de încălzire și de termoficare cu hidrogen. Știi că hidrogenul nu poluează. Da. Dar noi suntem tot la gaz. Și același ministru, prim-ministru, nu? Să zice, domnule, Europa zice, nu mai e cu gazul, e cu hidrogenul. Dar noi o să avem voie să băgăm gaz ca tranziție la hidrogen. Bă, suntem tâmpi. Adică Europa zice, bă, hai să... De da, hai să zburăm, hai... Trebuie să zburăm și noi ce? Bă, ca să facem tranziția spre zbor, o să săpăm o șanță. Care e cel mai frumos loc din lume care l-ai văzut tu? Curtea școlii de la Brașov, de la școala numărul 8 din Brașov, care să fie cel mai frumos? Acolo din lume, din Brașov, din România. Din lume, mă, ăla e. Ce să faci? Asta. Nu, peste tot sunt locuri frumoase, știi cum e? Locurile frumoase... Asta, care te atrage? Dar lumea știe că ești pasionat de călătorii. Ai cățel, ai pisică, n-ai nimic, da? Deci poți pleca, vezi, deci lumea nu...
am fost literalmente, deci am fost absolut peste tot, în Asia, în Africa, în America, mi-a plăcut peste tot. Deci pentru mine vacanța e cel mai frumos lucru pe care poți să și să călătorești. Nu am nevoie să fiu bogat atâta timp cât am bani să călătoresc. Dar acum vor ăștia să ne ia libertatea să călătorim, ceea ce e mai nasc. Dar spune-mi, te rog, că pleci în călătorii, pleci în resorturi de astea, acolo inclusiv, sau te duci așa mai... Da, cu ghiozdanul în spate. Cu ghiozdanul în spate. Chiar dacă ești în Asia sau în Africa? Da, bine. Nu, stai așa, nu-s nebun. Am stat și la resorturi. All inclusiv nu mi se pare o șmecherie, mi se pare cam țeapă, așa. Da, stai, adică nu știu, dacă găsești o insulă mișto cu un resort mișto, sigur că stai la resort, nu stai în cămin. Dar în orașe mari, de exemplu, în metropole, nu stau la hoteluri scumpe, că nu mă duc acolo decât să dorm, că stau toată ziua pe străzi în oraș, știi? Am așa tehnici din astea. Care e orașul tău preferat din Europa, în afară de Brașov? Greu de spus, mă. Hai că, uite, mie îmi place și în Italia, îmi place și Grecia. Unde te vedea locuind? Londra e frumoasă. A, l-o să locuiesc? Da. În Londra, cred. Avem bază acolo, pot să mă mut oricând. Dar nu pleci, nu o să pleci. Ai familie aici. Îi ai pe ai tăi la Brașov. Da, mai friend, dar auzi, vrei să spun o chestie. Hai să spun o treabă. Am condus, eram de la Brașov, da? M-am dus să duc pe un prieten la aeroport, că zbura la Londra. Și zic, hai mă, că te duc eu cu mașina, că trebuia să rămân în București. Dar întâmplarea a făcut că n-am mai rămas în București, m-am întors, da? E, l-am lăsat pe el la Otopeni și el a plecat la Londra. Eu m-am urcat în mașină și am plecat în Brașov. Chiși tu care dintre noi a ajuns primul la destinație? Avionul, normal. Normal, my friend. Mă sună, ce mașa e? Am ajuns. Zic, bravo, eu-s la Bușteni în coloană. Fain, ha? Ce să faci? Am ajuns cu bine. Eu nu. Nu, aceste trei domenii eu nu înțeleg. Dar mă rog, eu sunt optimist. La un moment dat trebuie să se... Bă, să se... Da, mă, nu cred că se va întâmpla. Cred că... Eu asta sunt... e. Vom fi... Va trebui să se vom întâmple. Vom fi în continuare. Piață de desfacere, sursă de forță de muncă ieftină și foarte bine calificată și drum bun. Gata. Câte ore de zbor ai în calitate de pilot de când comerci pe curse comerciale? Peste 2000 am cu avioanele astea mari. Încă vreo 1000 cu avioane mici. Ai superstiții când ai anumite superstiții când te urci în avion? Da, să pornezi motorul înainte să decolezi. și să bag benzină. Eu te îți faci cruce de 3 ori, spui Tatăl nostru, spui ceva? Cățeluș cu părul cresc, ce să zic. Faci, deci pe cuvânt, ești pus pe glumă. Eu te întreb, fiindcă ai văzut că sunt oameni care au frică de... Nu am, pur și simplu, n-am nicio superstiție. Mă duc la zbor cu tot dragul, abia aștept, sunt foarte temeinic acolo, verific bine avionul, verific bine documentele, îmi fac treaba, mă duc la zbor, viața e frumoasă. Nu am superstiții. Nu. Eu cred că succesul e pe mâna noastră acolo, a piloților, nu pe superstiții. Dar acum explică-mi ceva tehnic, te rog, și explică-ne nou. Acum cu pilotul automat, se pare că face mare parte pilotul automat din munca piloților. Cum este? Care e adevărul? Zboară avionul singur și poate, am înțeles, este o întrebare, să și aterizeze singur? Da. Acum o să mă transform într-un om foarte serios și profesionist, așa, da? La avioanele comerciale, practic, nici nu ai voie să zbori fără pilot automat peste o anumită altitudine. Peste nivel 290, și acum pregătește-te să te plictisești, nivel 290 înseamnă 29.000 de picioare într-o setare standard a altimetrului. More or less, hai să spunem 10.000 de metri. Să știi că sunt tip lucrător. Da, peste 10.000 de metri altitudine, 8-9.000 acolo, deci... 100, un metru are 3 picioare, ca să înțelegem, da? Deci 29.000 de picioare împărțit la 3, aproape 10.000, da? Peste acest nivel intrăm într-un spațiu care în care separarea se numește RVSM, RVSM, Reduced Vertical Separation Minima. Adică acolo avioanele zboară mai aproape unele de altele, când te duci către est, de exemplu, zbor la nivelul pare, 360, 380 și așa, 38.000 de picioare. Când vii către est, zbor la niveluri impare, da? 370, 390.
Și atunci imaginează că un avion care zboară într-o direcție trece la 1000 de picioare mai sus sau mai jos de altul. Așa ne întretem noi, la 1000 de picioare. 330 de metri. E, la astfel de altitudini nu ai voie să zbori la mână. Pentru că automatizarea, adică pilotul automat cu toate sistemele de la bordul avionului, îți țin o calitate a zborului, o acuratețe a zborului, dacă vrei, mult mai fină decât postul la mână, e normal. Pe de altă parte, uite, îți dau un alt exemplu. Să spunem că pleci de la Londra, da? De la Luton. Și ruta ta de plecare oculește două sate, după care face stânga, urcă la o anumită altitudine, după care face iară dreapta să oculești un sat și uite așa. Pentru că este o procedură de poluare fonică mai mică, da? Noise abatement procedure, se numesc. O, așa. E, și tu te apuci tu să zbori ca nebunul la mână acolo, știi? Dar acolo suflă un vânt de te rupe, de 80 de km la oră după decolare. E, dacă orice domnul John Smith sună ce, domnule, a trecut un avion la ora 12:10 prea aproape de casa mea, a fost zgomotul prea mare, autoritatea respectivă sună la companie și zice, bună ziua, bună ziua, avionul vostru care a decolat la 12:10 a făcut gălăgie acolo. E, dacă eu sunt cu pilotul automat cuplat, care zboară o procedură care este codată în calculatorul avionului, compania spune, bă, îmi pare rău, n-am zburat procedura voastră, a bătut vântul, i-a dus nu la sunetul prea aproape. Dacă îl zbor eu la mână, îmi trebuie să mă întrebe, să mă întrebe, domnul Sturzu, de ce ai zburat la mână? De ce ai făcut? De ce ai des? Și atunci, pentru siguranța, confortul, tot, producătorii de avioane moderne spun să folosești automatizarea cu cât mai mult, cu cât este confortabil și sigur să o faci. De asemenea, m-ai întrebat tu dacă avioanele pot să autorizeze singure. Sigur că da. În condiții de vizibilitate redusă, când e ceață la autopen, da, să-i spunem, da. Cea mai precisă apropiere pe care noi putem să o facem și suntem certificați să o facem cu avioanele noastre, și când vorbim de certificați, mă refer la avion în sine, la companie, la piloți, la elementele radio de la sol, este o apropiere care se numește CAT 3 Bravo, așa se numește, în fine, sunt CAT 1, CAT 2, CAT 3, Alpha, CAT 3 Bravo. În această apropiere CAT 3 Bravo, se presupune că tu vezi pista, ai vizibilitate în lungul pistei 75 de metri și pe verticală nimic. Deci tu, practic, ca pilot, vezi luminile pistei când tu ești deja pe pistă. Pentru a face acest tip de apropiere și acest tip de aterizare, nu ai voie să o faci la mână, trebuie să o facă pilotul automat. Pilotul automat fiind nu unul, ci doi piloți automați cu o groază de sisteme redundante pe care noi le verificăm și le monitorizăm în fiecare secvență a acestei apropieri. Dacă unul dintre aceste sisteme în timpul apropiere, nu știu, are o eroare, două eroare, în momentul respectiv tu faci go-around, bagi motoarele în plin și pleci de acolo pentru că nu mai aterizezi. Dar sunt avioane moderne, Airbus a făcut un avion ultramodern care rulează singur, decolează singur, zboară singur, aterizează singur, iese de pe pistă singur, se duce și la hangar singur, urmează să, nu știu, să te întrebe dacă nu vrei să-ți aducă și un sandwich, știi? Da, asta este tehnologia modernă în aviație. Înseamnă că meseria asta va dispărea în 10-15 ani de pilot? Te întreb, Mihai, ca să vedem ce sunt. Da, din ce statistici, da, cred că trebuie să mă fac astronaut în următoarea meserie, ești da? Ești de surpriză, ai resurse în tine. Sunt tare am resurse, zic, da. Deci, dacă mai încep și a patra viață din punct de vedere profesional, fiindcă unde știi? În toate astea trei, nu știu în aviație cum este. Ești de-abia, apropo de astea, 2000 de ore de zbor, ești consider, cam după câte ore se consideră că ai o vastă experiență în aviație? Păi, la noi, la companie, e destul de simplu. Te angajezi, practic, poți să aplici cu 300 de ore experiență pe avioane mici, după care, până la 1500 de ore, ești first officer, cum eram eu până anul trecut pe noi asta. Peste 1500 de ore ești senior first officer, adică ești un first officer cu mai multă experiență. Peste 2000 de ore poți să începi programul de mentoring pentru upgrade de captain. Deci, practic, eu am început asta acum câteva luni. Așa, și între 3300 și 3500 de ore, funcție de niște evaluări, examene, simulatoare, o groază de evaluări pe care le ai, și acest program de mentoring, poți să începi programul de upgrade să fii comandant. Deci, într-un parcurs, să spunem, frumos, corect, așa, de succes, la 3500 de ore poți să fii comandant. Ceea ce n-ar fi fost departe dacă nu venea COVID-ul ăsta peste noi. Asta vreau să te întreb. Anul trecut am zburat,
N-am trăit, Mihai, senzația care am trăit-o în Otopeni niciodată. Să vezi aeroportul aproape gol, să vezi în avion și nu că era impus, atâția zburau, să vezi o treime din avion plin, am zis, Doamne, ce e cu lumea asta? Cum e pe lumea aviației? Cum a fost COVID-ul? Mă dai seama, aviația în jurul globului a fost, cred că, una dintre cele mai afectate industrii de această criză a COVID. Ca să-ți dau un exemplu, eu în 2019, noi avem voie să zburăm legal pe an 900 de ore, da? Eu în 2019 am zburat 896 de ore, așa, iar în 2020 540, deci aproape jumate. Eu însă cred că odată ce ne vom reveni sau lucrurile își revin, cred că oamenii vor începe să zboare din nou, că le-a fost dor. Adică așa cum a fost una dintre primele industrie afectate, eu cred și sper, e adevărat, să fie una dintre primele industrii care își revin. Noi avem semne că spre vară ne mai revenim așa cu zborurile, cu destinațiile, cu pasagerii, dar e adevărat, nu e o perioadă ușoară. Ce ai făcut în pandemie? În primul rând, te-ai vaccinat? Am stat cu minte, ce n-ai vrea să fac? Te-ai vaccinat? Stai ca nu cu începutul, să pun întrebările regulamentare. Încă n-ai prins locul. Încă nu, mai fac. Nu mă grăbesc. Eu aștept să se vaccineze 98% din planetă. Eu în continuare o să fiu bine sănătos și atunci mă gândesc, zic, bă, mai aveți nevoie și de mine? V-a mai rămas un vaccin sau nu? Și tu, și ce ai făcut în pandemie? Fiindcă bănuiesc că erai obișnuit, toată viața ai alergat, ai fost pe drumuri, în toate meserile care le-ai avut. Cum sincer, asta m-a afectat cel mai tare, că a trebuit să stau prea cu mintea acasă. Așa, și prin urmare, ca un om serios ce sunt, m-am apucat să renovez casa, știi, și asta. Practic am renovat apartamentul și acum sunt niște muncitori pe la mine pe acasă, că eu acum locuiesc în vecin, practic, știi? Na, ai proprietara tocmai a ieșit de la duș, deci na, suntem ok. Dar știi, unii și-au descoperit pasiuni, gen pictura în pandemie. Tu ți-ai descoperit vreo pasiune așa? Pasiunea mea e zborul. Am mai fost la zbor cu niște avioane din astea mici, cu niște prieteni, m-am distrat. Nu, n-am avut timp, sincer să fiu. Atât de tare te-a prins aviația, povestea asta cu aviația? Da. Foarte frumos, da, adică e o senzație extraordinară. Eu sunt super fericit că fac asta ca un job. Adică nu, pe cuvânt. Politica e hobby-ul meu, ce să zic. Că mai ai un an și un pic, o să fii capitan, da, și cu cam ăla e maximum. După aia ce o să faci, apropo, ce poți face în aviație ca să... Da, orice. Poți să, cel puțin la noi în companie, asta îmi place foarte mult, e că poți să te dezvolți foarte mult. Adică poți să continui după ce ești comandant, după anumit de număr de ore, poți să fii mentor. De exemplu, ce fac, cum zbor eu acum cu niște comandanți care sunt mentori și înveți pe ceilalți de lângă tine din experiența ta. După care poți să te faci line training captain, adică un comandant care și trainuiește first officer sau comandanți. După care poți să te faci instructor, după care poți să te faci examinator. Deci nu este limită la ce poți să te faci. Doar să ai nervi, sincer să fiu. Și asta îmi place în aviație, că mereu înveți. Adică eu dau, cred că vreo 40 de examene pe an, în fiecare an. Doar ca să mențin valabile toate calificările și licențele. Tot la compania aia cu sediul la Budapesta lucrezi? Da, cu avioanele am MOV noi nouțe, roz. Ai de gând să schimbi compania ca să câștigi mai mulți bani? Că m-am uitat să știi pe un top, adică sunt ca KLM, sunt companii care plătesc mai bine. Sau nu mai bine decât la tine, care sunt acolo, top. Tu mă știi pe mine. Eu mereu am avut noroc că întâi mi-am urmat pasiunea și pe au venit și banii, știi? Ceea ce, wow, perfect. Nu mă plâng, slavă Domnului, sunt bine mersi, însă mai important decât o sumă de bani mai mare sau mai mică este confortul pe care l-ai în viață. Și sincer să fiu, eu locuiesc ori în București, ori în Brașov și zbor din Otopeni. Adică eu uite, mâine, de exemplu, am în Dubai. Mă duc dimineața la Dubai, dar mă întorc seara. Eu sunt înapoi seara acasă. Confortul vieții mele e foarte important, știi? Și faptul că nu rămân 2-3 zile pe temiri unde prin lume, mă întorc iarăși, mai plec, mai întorc. Eu în fiecare zi mă duc la zbor și mă întorc acasă. Uneori când ai Italia de dimineață, ții minte, aveam o Veneția cu check-in foarte devreme, deci cred că aveam primul avion care decola din Otopeni, dar eu la 11:20 dimineața deja eram în parcare, plecam de la serviciu, știi? Păi, lux, na. Nu te-a dat
S-a dat peste cap total cu programul aviației asta. Păi, îmi plăcea mai mult să mă culc la 4 decât să mă trezesc la 4, dar asta e, mă mai trezesc. Adică acum bănuiesc că ai avut curse și la 5 dimineața, te trezești la 3, nu? Da. Deci rămâi cu Budapesta, da? Nu vii nici la București cu Taromu, ești bine. Oh, sunt foarte bine. Să-ți dai seama, mulți români ar vrea să zboare și pe curse cu Mihai Sturzu, capitan. Da, să zboare, dar ce? Foarte bine. Oricum avem cele mai multe avioane în otopen. Deci, vrei, nu vrei, tot. Și avem cele mai noi avioane, asta e important. Dar spune-mi, te rog, vorbeam un pic mai devreme, chiar ceva pe la începutul emisiunii, despre lumea asta, tu spuneai rea. Eu te provoc și din alt punct de vedere. Cum ți se pare, Mihai? Te știu un tip pasionat de subiecte mai sau de nuanțe, nu neapărat de subiecte. Cum se pare lumea în care trăim noi, fiindcă și eu sunt născut în 77, mai mare decât tine. Dar amândoi am prins puțin comunism. Mult mai mare. Mult mai mare, corect. Mult mai mare. Cu 2 ani, uneori contează un... Hai să mă uită și poate că și copii, da, la noi. Dar cum vezi? Noi am prins toate etapele. Tu te simți bine în lumea asta? Lumea, eu cred că oamenii sunt în esență buni și mișto și ok. Și eu cred că lumea e bună, de fapt, știi? Eu când m-am referit la lumea ciudată, m-am referit când m-ai întrebat tu de politică, știi? Nu știu de ce. Oamenii tind să devină, nu știu, în ce în ce mai... Să aibă senzația aia de galerie de fotbal. Știi, la fotbal, când... Eu nu-s fan, așa, nu țin cu vreo echipă. Bă, dar am văzut, când ești la galerie la fotbal și ai tăi sunt, deci, nu știu, cel mai bun jucător al tău e faultat, știi? Bă, și trage unul un fault, ha, criminalul, nenorocitul, bă, l-ai omorât pe al nostru, știi? Și te iei când și de mama lui care nu e acolo. Nu mai zic, toată suita, că da. E, când al noștri faultează, a, bine ai făcut, mă, bravo, mă, băieți, așa, fiți bărbați, știi? Dacă ăia dau gol din offside, bă, ne-a furat arbitru, nenorocit, bă, să vă ia dracu. Dacă noi dăm gol din offside, bă, ce șmecher am fost, bă, cum o joacă ai noștri, așa, știi? E, și pe mine m-a surprins treaba asta în politică, vehemența asta a oamenilor și răutatea absolut gratuită. Eu nu cred că oamenii sunt răi de la natură, cred că oamenii sunt buni de la natură, pur și simplu. Și eu am făcut o regulă în viața mea, nu mai vorbesc cu nimeni despre politică, religie sau bani. Bă, să fii sănătos. Să votezi cu cine vrei, să te rogi la cine vrei, să cheltui bani pe ce vrei tu. Nu-i treaba mea. Sunt subiectele care, e adevărat, că generează cele mai mari patini și conflicte. Da, și din nimic, știi? Adică ne certăm ca proștii pe cine mai bine, Barcelona sau aia. Păi ce, ne știu pe noi? Nu, la revedere. Dar care e cea mai bună emisiune din România? A ta, nu? Asta pe care o facem noi acum. Să mai pe mine invitat. Scuză-mă, nu? N-am adresat întrebarea, nu terminasem. De pe posturile centrale mă refeream. La care emisiune? Asta, că o pun eu pe Facebook-ul meu și devine post central, că am audiență mai mare decât jumate în televiziunile astea de nișă. Spune-mi, te rog, românii, unde te uiți tu cu plăcere când te uiți? Hai, zine o emisiune, două, că nu super pe nimeni. La televizor, și tu ai rămas cu emisiune, da? Nu mă uit la emisiuni, că mi se par fake majoritatea, deci astea cu divertismentul. Deci eu nu m-am uitat adunat la 3 minute adunat, de când sunt, toate astea cu talentul, cu factorul, cu vocea, cu până, eu și știu pe oamenii aia, îi cunosc personal și văd că se prefac. Știi, zic, bă, dă dracu, poți mă la tine când te prefaci, da? La politică, mă uit la Cristoi, uite, apropo. Cristoi are o emisiune online. Mă uit la Cristoi. Mi se pare că am bătrânit spectaculos, știi? La asta mă uit, dar nu. Mă uit așa, dimineața. La Badea mă uit, uite, la Mircea Badea mă uit la emisiune. Dar eu nu-l prind seara, că de multe ori adorm. Și o înregistrează și o pune acolo și dimineața când mănânc, mai arăt cu ăla acolo. Și atât. Dar nu, asta, nu o ai la emisiune. Ce pasiuni mai e în afară de aviație? Că aviația asta oricum te-a acaparat. Văd. Ce pasiune să am, uite. Ce... Rețelele de socializare, de exemplu. Să intri câte 5-6 ore, să stai să te uiți ce face Gigen, să-i dai inimioare, să-i dai like-uri. Nu, de aici sunt om serios, nu mai să... Nu, deci, sincer să fiu, mă gândesc, eu am avut motocicletă pe vremuri, știi? Fotografie, mașină, pescuit, sunt atâtea pasiuni, pictură. Îți dai seama că n-am nicio pacă. Dacă aveam, ți-o spuneam din prima jumătate de secundă.
Aș vrea să-mi iau motocicletă, sincer să fiu. Dar am un scooter cu care mă dau vara. Dar acum știi care e faza cu aviația asta? Uite, de exemplu, am fost la schi vara asta, am fost la schi iarna asta, dar am fost mai atent așa de obicei. Știi că dacă îți rupi o mână sau un picior, nu mai poți să zbor, știi? Și mă încurcă foarte tare treaba asta. Și stau mai cu minte și mă gândesc să-mi iau motocicletă, dar pe de altă parte rezerva pe care o am e fix legată de o posibilă accidentare, Doamne ferește, să nu mai pot să zbor o perioadă. Dar nu, mă duc acasă la Brașov, stau cu ai mei, stau cu familia, stau cu prietenii. Am fost mai sociopat așa anul ăsta cu COVID-ul, să nu mă iau în brațe cu nimeni, să nu mă pup cu nimeni, să nu mă văd cu nimeni. Știi, asta păi te-ai lăsat și barba, am înțeles, să nu te mai pup pe lume. Da, îmi place, uite. Asta e adevărată, nu declarația asta. Ți-ai lăsat barba ca să nu te mai pupe oamenii. Bărbații mai ales. N-ai declarat? Exact, da. E o declarație de-a ta spun sincer. Ce urât era, știi că ducea... Da, te duceai la emisiuni cu bărbați și ea săreau să te pupe. Dar stai, mă, ho! Ne pupăm. De ce să mă pup? Ce ești? Ești frumos? Lasă! Da, hai să ne pupăm. Deloc nu-mi place. Mi se pare... Am văzut și în alte interviuri, Mihai, tu faci ce faci și voluntar sau involuntar, nu există interviu, indiferent ce te întreabă, dacă te întreabă și cum e în aviație, tu, măcar o dată în emisiune, tu spui Brașov. Nici nu contează cu ce le are legătură, tu spui Brașov măcar o dată. E casa mea. Da, ce e casa mea? Acolo e casa ta, mai e casa ta? Te întreb. Mai e casa pe posibil? Da, eu am buletin de Brașov, mă. Da. Ce să București e un fel de dormitor, așa, de dor pur și simplu. Și... București e la serviciu, ce să zic. Da. Îți place cum a evoluat Brașovul, apropo? N-am înțeles, scuză-mă. Îți place cum a evoluat Brașovul? În ultimii ani de zile. Nu. Și din Brașov pleacă lumea. Toată lumea mișto pleacă din Brașov. Dar asta e, ce se face? Unde-ți faci ultima întrebare? Unde-ți faci vacanța la vară? Să nu râzi de întrebarea mea cu COVID-ul, cu asta. Bună întrebare, mai ales că mi-am rezervat deja datele. Am vacanță la sfârșitul lui iunie și la începutul lui octombrie. Planul genial ar fi să mă duc în Grecia în iunie și la New York în octombrie. Dacă mi-o ieși, să-mi ții pumnii. Dar eu știu ce-o fi cu COVID-ul ăsta. Invers merge? Nu, că ce să faci în Grecia în octombrie? Nu, am mai fost de ziua mea la New York și absolut superb New York cu toamna. Ești optimist cu COVID-ul ăsta că se va da drumul, va reveni la o viață normală începând din mai? Da. Își găsesc iată prosteală. Da. Deci eu cred că s-a prins lumea că asta e o prosteală cu COVID-ul și că asta e. Am văzut niște statistici acum făcute prin Europa cu mască, fără mască, la fel de mare rata de infectare. Deci... Ok, ne-au fraierit și au vândut măștile și au vândut, au vrut la un dat să ne bage și mănuși, nu s-a putut cu mănușile, asta e. Așa o să ne treacă și boala asta și eu cred că vor inventa altceva. Eu sper să inventeze ceva cu călătoritul, adică să ai voie să călătorești. Și să ne recuperăm viețile, să ne reluăm viețile, să le luăm, că nu mai putem. Da, ai dreptate, da. Îți mulțumesc mult. Să te duci la o emisiune, să te iau în brațe, să te pupe, bă, ai. Apăsat, așa. Un nene din ăla, bă, Mihăiță, de când nu te-am văzut, mă. Îți mulțumesc mult, Mihai. Ne reîntâlnim cu siguranță. Îți propun chiar la televiziune. Îți mulțumesc mult de tot și îți doresc să te urmărim. Deci peste un an de zile, cam așa, o să devii capitan. Un an, jumate, doi, depinde cum zburăm. Mai am 1500 de ore, deci mai am o groază. Mai mult de un an, sigur. Îți mulțumesc, Mihai. Mulțumesc și eu. Îți ținem pumnii. Te pup, pa, pa. Ceau. Pa, pa.